pe țâțe și puci. Pot să dau să nu mai duci și pot să fac pocăiții să-și facă truci. Dar n-am nume de cod, am sumele în pot și eu să-mi salut orașul prin tunele scot. Vede unde le scot, din București și ne-nsoc. Când am primit de sus, ale exactul de mult să tac. Am început să-mi zic, niciodată retras, doar rămas tot stig. Nu fac cu mine, ăla se ia vin. Te prind de la gol, nu mai pot să o țin. Fac de shit, ce s-o țin, nu mai pot să tot, mi-a rămas o țin. Fac de piși, n-am timp, n-o țin. Take my shot, split that pill. Joacă-ți gratia, lasă-le astea, că la strada asta bat o rasă. Chiatra pasta, în palmă, pasaj. Panică să nu te închidă în fața. Așa m-am ajuns să plec casă, nu știu la drum. Și-am zis suce, mă duc pe duș. Dacă rămân jucă mai mult acolo. Și oricum nu te simt, ce scopul să pleci. Bine, am înțeles cu greu ce nu faci, e bine. Să caut succes, că o bate în mine. A rămas să scriu, că să-i luau pe sine. Că mă duci în viața, mă treabă, mă. Dar tu că o treapă, tu îndreaptă-mă. Am destulă, vreau tifoane, fără bani. Scâm, am și apucet păreri și cocoane. Hai, one, revin, ăștia zic că Alex poți să zici plătit. Mă găsești pe maica de când eram mobil. Fac ceas și cu față, mă arăt de cumbița. Hure, tu fii de brit, aduc soare pe stradă, prin piese de față, cu spețe, cu strețe, pe spețe, cu atâtea fețe de foc, o să sus și-o țin luminile. Lasă-le să încerce el, tot să conteze el. Nu ca să poată să vibreze, fratele, mă peste și-o știi de pe piese. La Alex îi trebuie la să calmeze la modul sau cu ochiutii discuții pe larg. Soarele mâine și mă mișcular. Aș continua de-azi atâtea de dat. Atâtea de dat. Atâtea de dat. Cum a zis Elicanus, atâtea de tare, de tare, de tare. Răceți-mă, răceți, dacă e timpul meu, să prind cu peu.